United s-a prezentat la partida cu Informatica fără 4 jucători. Kojoc, Crăciun și Stoicov erau accidentați, iar Lașcu a lipsit pentru că a acumulat 4 cartonașe galbene. Chiar și în aceste condiții, gălățenii au evoluat de la egal la egal cu valoroșilor adversari. Jocul nu a fost ușor, știam că va fi un joc dificil. Pe lângă absențele importante care l-am avut de la echipă, cei 3 accidentați și Lașcu pentru cumulul de cartonașe galbene, am mai avut un adversar și distanța foarte mare, plus cele, a fost al treilea joc într-o săptămână, după ce am jucat cu Iașiul sâmbătă, miercuri în cupă cu Timișoara și după care ne-am deplasat la Timișoara. Am avut un lot restrâns, dar de jocul echipei, cu puțină șansă pe din partea noastră la scorul de 2-1. Dacă data asta ați făcut noi 3-1, cred că s-ar fi întors jocul. Chiar și la 2-1 golul egalizator a fost un eurogol al lui Ianici, de la 10-11 metri în dincolo. Fără acel gol care practic i-a propulsat pentru victorie. United ar fi meritat măcar un rezultat de egalitate după cum au evoluat ostilitățile. Șansa nu a fost însă de partea echipei lui Asandei. Cred că un rezultat de egalitate ar fi fost echitabil, deși, repet, în condițiile în care noi am avut 4 jucători indisponibili pentru această partidă. United va juca abia peste 2 săptămâni. Echipa gălățeană are liber în această etapă de campionat.